Putem vorbi. Hai, start. Hai, Edi, carcă. Facem mus. Facem mus foarte bun din struguri naturali. Uite, de aici i-am luat. De acolo, Flor, de Uite sus. cât am avut aici. Uite cât am avut acolo, uite, filmează tata, să vadă cât am avut acolo. Hai de capul meu. Hai, Edi, sare acolo. Așa, sari. Nu nimic, dai. Hai, nu e nicio problemă, dai. Așa, ține-l mică de mânuță. Nu trebuie. Să nu cazi. Mă ridică-te în picioare și fă așa. Uite cum ai făcut must. De la duce la mama. Hai mai aproape să vedeți numai. Must. Dacă mai vedeți lovituri la mine, ori am căzut cu bicicleta, ori Aia nu e o problemă. nu știu ce. Bun. Ce mă enervează asta. Bravo. Aici am căzut la ore de sport la școală. Bravo, ai văzut cum se face mustul. Așa se făcea pe Așa timpul. se face pe vremuri așa se face. Și acum. Hai în alta, hai în alta. Nu că sunt viespi. Nu, acolo sunt viespi, uite, de la ei. Că de-am lăsat ultima dată. Închide asta și te mai filmezi tata pentru tine doar. A doua oară. Pentru tine. A doua parte. Să vină a doua parte imediat.